Salutare și bine ați venit într-o nouă aventură marca Amintiri din vacanță. Ne aflăm în portul Limpia din Nisa, punctul de plecare al zilei de azi. Vremea e acceptabilă. Soare cât să ne țină bine dispuși, dar și vânt suficient cât să ne țină în suspans. Dispoziția? Foarte bună. Suntem nerăbdători să pornim la drum. Destinația? Saint-Tropez. Am ales să ajungem acolo direct din Nisa, cu o croazieră care costă 80 de euro de persoană. Da, știm, nu e tocmai ieftin, dar dacă vrei să ajungi în Saint-Tropez, opțiunile sunt limitate. Un detaliu important, în Saint-Tropez nu există gară, deci nu se poate ajunge cu trenul. Mai exista o rută alternativă, dar aceea semăna mai degrabă cu o călătorie inițiatică din povești, iar noi aveam la dispoziție doar o zi, nu o eternitate. Un amănunt important. Vaporașul nostru a făcut o oprire strategică și la Cannes, unde s-au urcat ceilalți pasageri. Chiar ne întrebam dacă ar fi fost mai ieftin să fi venit cu trenul până acolo și am fi cumpărat apoi biletele pentru Saint-Tropez, dar am decis că nu mai avea rost să ne batem capul cu atâtea calcule. În plus, drumul până la gara din Nisa, apoi de la gara din Cannes până la port, nu cred că s-ar fi meritat. Cât despre seria Jandarmii, a fost probabil cel mai mare motor de marketing istoric al orașului. Fără personajul Cruchot, interpretat de legendarul Louis de Funès, Saint-Tropez ar fi rămas poate doar o stațiune de lux, dar nu ar fi avut niciodată acel farmec comic și nostalgic. Totuși, cea care a pus Saint-Tropez pe harta lumii, transformând un port anonim în locul de joacă al miliardarilor, a fost Brigitte Bardot. Până prin anii 50, Saint-Tropez era doar un sat de pescari, atât de liniștit, încât singura gălăgie era sunetul valurilor. Totul s-a schimbat radical când aici s-a filmat și Dumnezeu a creat femeia, cu Brigitte Bardot în rolul principal. Ați observat nuanța de portocaliu roșiatică a clădirilor? E reglementată strict. Nu poți să-ți vopsești casa cum vrei tu aici. Trebuie să păstrezi acel vibe de Saint-Tropez, care face totul să pară desprins dintr-un tablou de Matisse. Imediat după ce ne-am lăsat bagajele la hotelul din Nisa, am fugit în port să cumpărăm biletele. La agenție, compania maritimă Trans-Côte d'Azur, o doamnă în vârstă, dar cu o engleză impecabilă, ne-a trecut pe listă ca fiind interesați, însă ne-a avertizat că excursia ar putea fi anulată dacă vântul și marea nu țin cu noi. În ziua plecării am sărit peste micul dejun. Trebuia să fim în port, cel târziu la 8:15 și, sincer, preferăm să renunțăm la mâncare decât la somn. Am luat tramvaiul L2 și abia când am avut biletele spre Saint-Tropez în mână, ne-am relaxat cu adevărat. Abia atunci a putut începe oficial sesiunea foto și video. Pe la 8:30, vasul nostru a pornit pe mare. Sună frumos, nu? Genul ăla de început liniștit, cu soarele care strălucește pe apă și promisiunea unei zile perfecte pe coasta de Azur. Și, într-adevăr, soarele era absolut superb pentru sfârșit de octombrie. Doar că marea avea alte planuri pentru noi. La început, totul părea sub control. Câteva valuri, nimic dramatic. Ne-am scos telefoanele, zâmbeam larg, ne bucuram de priveliște. Apoi, dintr-o dată, valurile au început să vină mai hotărâte. Catamaranul se ridica, cobora, se înclina și la un moment dat, senzația nu mai era deloc de croazieră elegantă,
ci mai degrabă de taur mecanic la rodeo. Serios, dacă mai ținea puțin, primeam punctaj maxim pentru echilibru și rezistență. Vântul bătea din ce în ce mai tare, iar frigul, care până atunci părea doar o idee îndepărtată, a început să ne intre direct în oase. Încercam să stăm afară pentru cadrele instagramabile, dar fiecare val mai zdravă ne făcea să ne uităm unii la alții cu aceeași expresie. Ok, cred că e momentul să ne retragem strategic. Așa că am fugit în interiorul catamaranului, unde, din fericire, lucrurile erau mult mai omenești. Stând cu minți în burta catamaranului, puteam în sfârșit să respirăm liniștiți. Nu ne mai clătinam ca la antrenamentele pentru Cirque du Soleil. Partea faină e că nici nu simțeai că ai ratat peisajul. Prin ferestrele mari puteai admira în continuare marea, coasta și micile orașe pe lângă care treceam, doar că dintr-un loc mult mai sigur și mai cald. În plus, în interior erau și niște ecrane pe care rulau imagini cu traseul nostru și informații despre locurile pe lângă care navigam. Practic, pe măsură ce vasul înainta, puteai vedea ce urmează și în același timp auzeai povești despre orașele și golfurile pe lângă care treceam. Un fel de mini-documentar de călătorie, la pachet cu o adrenalina de pe mare. Așa că, până la urmă, experiența a avut de toate. Soare, vânt, valuri serioase, un pic de suspans și o lecție importantă. Uneori, cea mai bună priveliște e cea pe care o admiri din interior, fără să încerci să-ți păstrezi echilibrul cu prețul vieții. Vasul a acostat în portul nou, locul în care sunt debarcați turiștii. Locul e mai aerisit și, deși pare că ai fost lăsat la marginea orașului, e doar o păcăleală drăguță. Mergi 5-10 minute pe faleză, admiri marea și deja te-ai trezit la citadelă sau în centrul vechi. Ajunși în Saint-Tropez, primul obiectiv a fost clar, Muzeul Jandarmeriei, la 4 minute de mers de port. Ce vă spuneam? Să fim sinceri, orășelul e mic, portuar, calm, scump și celebru mai mult prin nume decât prin mărime. Dar Muzeul Jandarmilor, acolo e altă poveste. De obicei, afară te așteaptă macheta lui Crușo pentru o poză obligatorie. Totuși, când am fost noi acolo, jandarmul ne aștepta la interior pentru că vântul bătea prea tare și risca să fie distrus. În interior găsești o mulțime de obiecte originale din filme, dar și povești din culise, care dau viață personajelor pe care le știm de pe ecran. Dacă ai văzut măcar un film din seria cu Louis de Funès, știi exact energia aia haotică și amuzantă a lui Mona Judin. Clădirea chiar a fost sediu real al jandarmeriei între 1879 și 2003, iar acum aduce un omagiu nu doar filmelor și actorilor, ci și jandarmeriei franceze. Biletul e 5 euro și consider că merită. După muzeu, am pornit spre centrul vechi și, sincer, ne-am simțit puțin suspectul de serviciu.
La fiecare intrare importantă era câte un filtru de control. Ne-am simțit iarăși ca la aeroport pentru că efectiv așa a trebuit să trecem. Senzația era că oricând poate apărea un jandarm care să-și ceară actele. Așa, doar de rutină. Atmosfera nu era tensionată propriu-zis, totul părea calm și ordonat, dar era genul acela de liniște supravegheată, care te face să fii mai atent la fiecare pas. Am aruncat și un ochi la vasele ce se întindeau înaintea noastră. Portul cel vechi are un aer pitoresc. Te atrage mai ales prin poveștile care ar putea fi spuse de proprietarii bărcilor. E locul unde iahturile mari stau la taclale cu bărcuțele mici de pescari. Iar noi, privitorii, ne întrebăm cine ar putea fi personajul misterios de pe puntea aia de lux. Vieux-Port este un amestec ciudat și fascinant de lux extrem și simplitate provențală. Pe drum ne-am oprit pentru un croque-monsieur, pentru că orice vizită culturală serioasă are nevoie de combustibil pe măsură. Și ca prin magie, lucrurile au început să pară mai simple și mai plăcute. Se poate spune că am luat prânzul în portul vechi. Apoi am continuat cu o oprire la memorialul debarcării în Provence. Am pornit iar la drum și așa am ajuns la secțiunea care a făcut ca Saint-Tropez să urce în topul meu personal de preferințe, mersul pe cărarea pietruită ce desparte marea de oraș. Cărarea pietruită pe care marea o lovește constant, pietrele ude, alunecoase și reci, m-au fermecat pur și simplu. Este un loc unde simți că ești în afara orașului, deși zidurile cetății, iar mai apoi clădirile, sunt în dreapta ta. Să mergi pe acolo cu stropii de apă sărată sărindu-ți pe față și cu sunetul valurilor ce se sparg în apropiere, e pură terapie, e sălbatic, e real și e locul unde Saint-Tropez se simte cu adevărat viu. Am străbătut și plajele de pe traseu, la Gley, la Ponge și la Fontanet. Toate superbe, liniștite, cu apă limpede și un aer relaxat, aproape intim. Sunt situate chiar la baza cartierului vechi. Aici, vibe-ul este complet diferit. Unul care te face să uiți total de filtre, controale și agitația orașelor mari și să te bucuri pur și simplu de moment. Am lăsat în urmă portul și ne-am pierdut pe străduțele înguste, pavate cu piatră lucioasă, netezite de pașii a mii de oameni și de ani de soare. Aveam senzația că alunec ușor, așa că a trebuit să merg încet, ceea ce, sincer,
m-a obligat să privesc mai mult în jur și bine am făcut. Clădirile par desprinse dintr-un album de artă. Fațade în nuanțe de ocru, piersică, galben pal, roz prăfuit sau blu spălăcit de mare. Culorile sunt calde, ca și cum soarele le-ar fi mângâiat an la rând. Obloanele, uneori verde închis, alteori turcoaz, sunt ușor scorojite, dar tocmai imperfecțiunea asta le dă farmec. Din loc în loc, câte un ghiveci cu flori se revarsă peste ziduri, adăugând pete vii de roșu și fucsia pe fundalul pastelat. Saint-Tropezul adevărat, cel care mi-a rămas mie în suflet, nu e cel al vitrinelor luxoase, ci acest labirint colorat, ușor alunecos, unde încetinești fără să vrei și unde fiecare colț pare să spună o poveste. Străduțele sunt atât de înguste, încât ai impresia că poți atinge ambele clădiri dacă întinzi mâinile. Chiar și pașii răsună diferit pe piatra asta veche. În donjonul citadelei se află Muzeul de Istorie Maritimă, iar vizita, 5 euro de persoană, merită nu doar pentru conținut, ci și pentru priveliște. Am început apoi urcușul spre citadela Saint-Tropez. Am făcut pauze dese, evident, unele pentru poze, altele strict pentru respirație. Cu cât urci mai mult, orașul rămâne în urmă, iar marea se deschide treptat în fața ta într-un mod care îți dă senzația că ai ajuns într-un punct strategic, exact așa cum l-au gândit cei care au construit fortificația. Citadela, ridicată în secolul XVII pentru a apăra orașul de invazii maritime, impresionează prin zidurile sale masive și poziția perfect aleasă. Curtea interioară este surprinzător de frumoasă și liniștită, cu spații verzi îngrijite, alei curate și locuri unde te poți opri să admiri panorama. Aici, atmosfera e complet diferită de agitația din port. Te face să vrei să zăbovești un pic. De sus ai una dintre cele mai spectaculoase panorame asupra coastei, cu portul, plajele și albastrul intens al Mediteranei întinzându-se până la orizont. E genul de vedere care te face să înțelegi de ce Saint-Tropez a fost secole la rând un punct important pe harta marinarilor. După ce am ieșit de la citadelă, am luat o mică pauză. Deodată am văzut două păunițe pășind fără teamă pe drum, cu o grație aproape regală. Curioși, le-am urmat discret și am descoperit un colț de rai ascuns, locul unde se adăposteau de fapt o mulțime de păuni. Frumusețea lor ireală, combinată cu liniștea locului, ne-au făcut să simțim că ziua a devenit dintr-o dată și mai frumoasă. Pe drumul de întoarcere aproape că am zburat. Am trecut rapid printre oameni, târguri, filtre de poliție. Ne și grăbeam să ajungem în port și chiar vorbeam că am fost cam la limită cu timpul, cu toate că nu am pierdut vremea staționând prea mult într-un loc anume. Deci, se demonstrează încă o dată că atunci când te simți bine, timpul zboară. În concluzie, Saint-Tropez e mic, calm, scump, surprinzător de liniștit și perfect de văzut într-o singură zi. Dar ce zi! Cu rodeo pe mare, jandarmi celebri, străduțe boeme, modă de revistă și priveliști superbe.